Eu mă numesc Ion și venim cu mare drag la dumneavoastră. Știm că astăzi este o zi foarte importantă din viața dumneavoastră, din viața de familie, pentru că Cel de Sus v-a ajutat să primiți taina cununiei astăzi. Dar și v-a ajutat să încreștinați fiica. Cine credeți că ne-a trimis încoace pe noi? Sora mea, cred. Sora, cum se numește? Elena. Elena. Iată, eu am să ofer acest cadou Domnului de acest val. Dumneavoastră acest mare buchet de flori. Și această jucărie pentru Sabina. Și mai avem aici câteva daruri. Asta pentru dumneavoastră undeva. Și asta pentru... De fapt nu ați ghicit că este sora, este altcineva care, din păcate, nu este astăzi alături de dumneavoastră, care și-a dorit foarte mult să fie la masa de sărbătoare alături de oameni buni de omenie. Cum se numește? Andrei. Și Rodica. Iată, noi avem pentru dumneavoastră un mesaj extraordinar din partea fratelui, din partea nepoților. Cum se numesc nepoții? Edgar și Indira. Așa, într-adevăr. Dacă sunteți gata să auziți ce cuvinte am pregătit pentru dumneavoastră, cu mare drag am să rog Felicia să dea citire cuvintelor. Căsătoria este un legământ sfânt, iubirea o dăruire reciprocă și necondiționată. Căsnicia e o binecuvântare dată de Dumnezeu. Când viața o să ofere zile furtunoase, fiecare din voi o să-i ofere celuilalt înțelegere, îngăduință și multă dragoste. Doar așa veți avea parte de o viață de familie plină de fericire și multe împliniri sufletești. La mulți ani împreună și casă de piatră. Mulțumim! Următorul mesaj. Cel mai prețios cadou care poate exista e acest frumos copil ce aduce dragostea. Are ochii sclipitori și vă face să zâmbiți, iar în fiecare clipă vă amintește că trăiți. El este o norocoasă de pe cerul dimineții, să o păstrați strălucitoare, căci acesta e sensul vieții. Fie calea luminoasă, presărată doar cu flori, fi mereu mândria noastră, să crești mare, puișor. Viața asta cu noi a fost cam crudă, nu ne-a lăsat împreună. De mici despărțiți am fost pentru a găsi un rost. Vă iubesc fără cuvinte și mi-e greu că nu vă pot cuprinde. Prințesa în familie a venit și în brațe nu am ținut-o. Să vă trăiască, norocul peste tot să o însoțească, îngerii să o păzească și primejdile să o ocolească. Felicitare vine din partea fratelui Andrei, nepoței Edgar și Indira. Ce transmiteți? Vă așteptăm acasă cu mare drag. Puteți să-i spuneți în mesajul domnul Andrei că este în legătură cu noi? Andrușelu, mulțumesc frumos, dar știi că m-ai făcut să plâng. Și vă iubim și noi mult, mult și vă așteptăm acasă cu mare drag. Ne scuzați că n-am putut să venim, dar de-am lucrat să venim, să facem mai rău ca cum a fost. Da, mai bine atunci bambabuie să faci. Facem altă masă. Și nepoțica sănătoasă. Restul ați găsit. Mulțumim frumos! Mulțumim! O mamă, am fetița, cea mai fericită sunt. Bucuria așteptată o comoară pe pământ. Sunt o mamă, am fetița, cea mai fericită sunt. Bucuria așteptată, cea mai sfântă pe pământ. Sunt o mamă,